mi s-a blocat mouse, what the fuck. Gata. Ia uite, David ce dansează cel mai fericit. Are și Dar muzică, bă, nu-mi place, are și nu-mi femei. place Chia, nu știu. N-are bani, dar asta e partea a doua. Jale de Jale, Guță, Remix, House Club. Eu la mijloc. Hai să spargem geamurile. Hai. Am luat ceva roșu. Poți și să le iau? M-a speriat destul. Unde s-a dus ăla? Nu-mi place! Nu-mi place acest zgomot. Care a fost de la melodie? Da. Probabil, habar n-am. Dar Dar noi mie am îmi luat place chestia roșie? Eu am luat-o. Cântăm, copii! Suntem pe stadion! Vai, Ia, da, Doamne. De asta mă pun pe unul. Nu cred că ar trebui să le atingem. Eu vreau pe ea! Uite o chestie roșie aici. Hai la ea! Sânghe. Ia stai că știu ce pun. Cu buretele! Nu. Ce burete, mă? Stai un pic. De ce Cred crezi că am dat sunt skip. ok? 3. Ce burete, mă? Hai, mă, ce facem de aici? Stați așa. Am uitat ce vreau să spun. În fine. Un altceva. Eu sunt tribune, copii, mă uit la voi. Opa, știu pe unde trebuie să o luăm. A luat-o pe aici, tâmpita. Veniți pe aici, că nu merg singur. Hai. Vino, mă! Vino ăla! Găsesc de dorul ăla mai ești? Treci, ăla. Ăla mai ești? E pe mucru. Așa, gata. Ok, ne-am speriat. Știi prea bine că privirea ta Bună! E viața mea, vezi că vin să te iau în brațe. Vezi că vreau să-mi zici de unde ți-ai luat hainele. Mergi ca New Yorker. N-ai ceva bârfe să-mi zici mie, bună. Zi-mi de unde ți-ai luat hainele. Parcă nu că